Salut prieteni, bun venit la un nou video de FTS 17 pe canal. În sfârșit am reușit să filmez fără microfon, adică cu microfon. Și am încercat să văd imediat, cred că nici în 10 minute îmi s-au sfârșit 7 viziuni. Și vă mulțumesc, v-am să nu acceptați, chiar dacă nu bani din zero. Vreau să punem pe lista de transferuri pe Google. Pe tău. Stau de 7 mii ofertă de 15 milioane să dăm. Primul acesta cred că ne fac în 2 ore. Nu, vreau la cu 2 ore. Ok. Încă cum să vedem un fundaș. Videi. Hai să nu mai totuși. Nu e doar 14 milioane. Așa, nu bani asta. Să luăm ceva gratuit transfer, chiar dacă sunt triumfători mai proști, însă ca să pot să mai vând. Ok. Luăm fundașii că nu trebuie. Cam atât. Acum să luăm market. Pe Martinez. Nu te vrei. Martinez. Pe Johnson. Pucadinho. Marchioni. Pantilimon. Și Maidana. Acum avem o grămadă de jucători și dacă tot am de jucători, hai să-l punem pe Ionuț, să transferuri pe el și pe ea. De-abia l-am adus și nu au bani buni. Și îl pune și în alte numere. Haideți așa. Cred că las așa la mea la 7, pe Buzic 29. Așa, Pele, haideți să-i punem lui 9. Lui mă spune să-i punem... Așa, 11. M-am făcut schimbările. Le fac în meci. Nu are probleme. Nu cred că o să vă arăt acest meci. Să vă arăt primele faze. Pentru că vreau să facem transferuri în acest meci la Mela. Da, și... Hei, prieteni, am revenit, totuși vă voi arăta acest gol. Haideți, după cum vedeți, stați să pun și eu silențios. Golațul la Mela, ce frumos. Și luăm o pauză. Prieteni, am revenit, uitați acest gol al lui Eric la Mela. Parcă Eric îl cheamă. Ce frumos e golul. Este 3-0, minutul 67, termin meciul și revenim.
Hei prieten, am câștigat și această cupă, am făcut și level, mi-au dat mulți bani. Și am impresia că se aude un elicopter afară, în fine. Haideți să vedem nicio ofertare transfer sau pentru un baraj pe care îl vindem și tonel. Îmi pleacă ce-i dai cu atât, nu deloc bine. Mergem mai neascultări sau nu trebuie să investim cam hai să zicem 400 de bănuți. Încă un milioane. Așa cred că e ok. Haideți să ne facem și ceva pentru următorul meci. McGregor cu Pele, Martinez cu așa, vedem 5 bani la Mela, așa, și tu intri, și tu, și ca fundaș Lucadini, intri și tu, Pantilimon, și tu, și tu. Haideți să ne să câștigăm, batem 4-1. Wow! Oh my god, seara cadourilor! Mă, seara cadourilor, după cum și-au dat 3 autografuri peții de la Intervest. Foarte bine pentru noi. Nicio ofertă de transfer. Anulăm și acest meci. Batem și pe ei. Continental să pe capul. Înțeleg de ce nu vor să salare prea mare liderii sau de ce. În fine, vom transfera ceva în gen așa. Aguero, dar nu prea. Ibrahimovic, încearcă de Ibra. 68 de milioane, îi dăm atât? Vine Ibrahimovic! Ce transfer! Ce transfer! Foarte un transfer extraordinar, Ibrahimovic! Ibrahimovic, să dăm număr, 10 Ibra. Extraordinar! Ce transfer face? Corect regulir, unde? Pele aici. Aici. Aici eu nu prea joc cu portari. Branco, McGregor și tu. Așa. Și tu intri ca titular. Tu. Oh my god. Haideți să renew player contract, îi dăm 5 ani. Îi dăm... Haideți să dăm... Sigur acceptat, cred. Asta 30 și... Foarte puțin bani pentru el. Haideți să ne uităm la noi, să ne uităm pe lista de transferuri.
transfer. Pentru că am prea mulți jucători și mie nu prea îmi place prea mulți jucători pe tine. O să renunț contractul ție, ok. Gordon. Nu pot să-l pun pe lista de transfer. Johansson, tu. Cruze, nu. Gregor. Van, ăsta. 62. Și pe tine. Pe tine renunț contractul. La 70, 90. Ok, să vedem pe cine mai punem pe lista de transferuri. Pe Forest, care nu este bine mai deloc. Mai deci, tu. Ok, cam astea sunt jucătorii pe care noi îi punem pe lista de transferuri. Ibrahimovic, încă nu vine să cred că a venit. Cred că cel mai mare transfer de istoria clubului. Nu cred că o să l-am prins pe Ibra, dar vrea și el să facă 90 de ani. Bă, crește cu una shooting. Ibrahimovic, minunat. Ce statistici are față de la mea. De Fegulisa, de Martinez, care le are bun. Da. Acest Continental Super Cup. Nu mai vreau să-mi schimb formația undeva la 3 sau la 2 atacanți. Cu Ibrahimovic și Martinez. Așa cred că o să joc. Pentru că nu prea am atacanți și am foarte mulți mijlocași, după cum vedeți. Suzu știi pe la în locul lui, Dini schimbă cu Maidana, pentru că ai poziția lui. Are tu. Tu joci. Manchesterul. Ok. Cam atât are. Oh. Dar e destul de frumos. Aici să fie și el la egal. Așa cred, cam cât ne-a costat. 4 milioane, dar nu am să fac chestia asta. Vă dați seama, pentru că eu vreau să rămân acei 4 milioane. Pentru că mereu îmi scade, nu înțeleg de ce, dar îmi scade mereu și nu prea îmi place. Am luat de la Free Transfer atacanții aceștia. Să luăm și pe Ina. Adu și să mergem la noi, la contract, punem pe lista de transferuri. Pe Cruz încă mă mai gândesc să fac cu el. Bun. În fine, cam aici termină și noi acest video. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share și să vă abonați dacă nu sunteți deja. Cu voi a fost Aserfi Infinit, după cum știți, mi-am schimbat numele, pentru că deja nu se mai potrivea Aserfi 12. Deci, cu voi a fost Aserfi Infinit, toate cele bune, papa, și sper să vă fi plăcut acest transfer de milioane. Mulțumesc, vă mulțumesc că sunteți alături de mine, pa!